Marea Sărbătoare de astăzi este sărbătoarea cea mai importantă pentru noi toți în țara noastră, pentru că îl slăbim de cel iubit voievod al lui Hristos, care a luptat pentru credința creștină ortodoxă și a luptat pentru neam, pentru țară, pentru datele strămoșești, adică ceea ce se spune în psalmul prorocului David, iată eu și fiii pe care mi-a dat Dumnezeu. Iată să ne mărim cu acești străbunii noștri și în mod deosebit în sărbătoarea de astăzi să-l mărim și să-l slăvim de Sfântul Voievod Ștefan cel Mare, care este ocrotitorul frontierii nu doar a pământului, ci a sufletului nostru. Să moștenim ceea ce este mai sfânt, ceea ce este dat de la Dumnezeu, de la bunicii noștri, și să o purtăm cu cinste și onoare. Fiți sănătoși cu toți, o zi frumoasă! Mare, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi.